Am recăpătat mobilitate și funcția. mâini fără durere. Îmi amorțeam mâna, aveam furnicături, dar ce m-a îngrijorat cel mai tare erau arsurile. Parcă îmi turna cineva apă clocotită pe ambele mâini. E rău să nu ai simț în mână și să dormi cu dureri. Și durerile astea, dacă nu știi să le iei stop, adică să vii la timp, se agravează. Amorțeli, furnicături, după cum v-ați spus, ducea până în cot, dureri insuportabile, cel puțin noaptea nu mă lăsa să dorm, nu mă trezea, deci era un calvar. Durerile au început în timpul sarcinii undeva la 7 luni. S-au agravat pe zi ce trecea tot mai tare. Atât că mi-era rușine și tot timpul trebuia să-mi ascund mâna, că se vedea și la poze și la unde mă duceam să vedea mâna. Tot mă întrebau ce am acolo. Mă numesc Laura, vin din Craiova și de aproximativ 2 ani sufăr de sindrom de tunel carpian. Eu sunt de aproape, de aici, de la Buzău. Buzău, Timișoara. Doar de la Buzău. Am făcut și o glumă. Eu am venit direct aici singur, fără să-mi spună nimeni. Din Graz, din Austria. Am bătut 630 de kilometri până aici. Pentru că dumneavoastră sunteți o pacientă venită din Irlanda. Exact, domnul doctor. Eu trăiesc de 24 de ani în Irlanda. Mă uitam în aeroport afară pe geam și ploua. Era o vreme urâtă în Anglia și zic, Doamne, ajută-mă să ajung la domnul doctor, că trebuie, neapărat trebuie. Unde sunteți dumneavoastră? Din Dorohoi, orașul Dorohoi, din Moldova. Nu contează distanța, contează rezultatul. Domnul Alfred, care ne-a vizitat tocmai din Canada, Toronto. Corect. Din Graz am venit, din Graz. De ce? Păi există și aici o explicație. În Graz aș fi așteptat 8 luni de zile. Deci eu acum nu am primit măcar termin pentru măsurarea nervilor periferici. Încă nu am, pe 15 iunie am de-abia și este a fost cel mai rapid termin. Mă bucur foarte mult că am ajuns la dumneavoastră, pentru că, sincer să vă zic, eu n-am văzut altă variantă uitându-mă la deget decât scurtarea degetului. Deci, prin mintea mea, numai asta, lucrul ăsta circula. Și venind la dumneavoastră și identificând că există și o altă soluție prin care pot să-mi recuperez degetul în, aș putea să zic, aproape lungimea totală a degetului, m-am bucurat foarte mult. Știam deja variantele care se practică la momentul respectiv. Și trebuie să recunosc că am văzut multe palme, ca să zic așa, operate. Fiecare deget era crestat. În timp rămâneau niște cicatrici, am văzut operate clasic, da? Și mi-a fost teamă. Poate mă întrebați de ce nu am făcut în Canada chestia asta, că medicina în Canada este ok. Și pentru că durata de așteptare pentru ceea ce se cheamă elective surgeries, deci operații care nu te omoară, adică nu stai să mori, durează mult. Toată lumea, v-am spus, spunea doctor Gebnar, nu există, mergi la doctor Gebnar. Sunteți extraordinar, aveți o echipă jos pălăria. De la primire, de la încurajare, de la tratație, avem oameni buni în țară, avem oameni cu suflete mari. Fetele astea s-au comportat cu mine ca și cum aș fi fost o mătușă, o mamă, nu știu, sincer, îmi pare rău, dar mai bine nu mă întrebați treaba asta, că m-a impresionat foarte mult ajutorul fetelor. Cel mai important lucru este cum este clinica lui domnul doctor, că nu mă crede nimeni. Stai în sala de operație și poți să vezi cerul. Asta chiar că nu, foarte puțină lume o să creadă lucrul ăsta. Dar pe mine asta, știu. Numai cine vine aici poate să vadă așa ceva. Că eu am mai spus și altora. Vedeți că aici poți să stai sus și să vezi cerul, cum se mișcă norii pe cer. Și nu prea le vine să creadă.
operația a avut loc marți. A fost, după cum a spune, very smooth, adică a fost totul foarte frumos și niciun fel de dureri în timpul operației, evident. Da, sunt foarte mulțumită, cum să nu? Și de echipă și de doamna doctor. Cel puțin 90% dexteritate și mobilitatea degetului. Pot să vă fac și o demonstrație. Deci ieri la ora 11 m-am operat și astăzi am început să cânt la fluier, să zicem. Vă fac și o demonstrație și să vedeți. Nu am mai avut dureri, n-am mai avut amorțel. Din a doua zi eu n-am mai simțit absolut nicio amorțeală în mâini. Noaptea, în special noaptea, când mă durea de nu puteam nici să aprind întrerupătorul de la bec, acum nu mai am nicio problemă. Din a doua zi, imediat. Iar am folosit mâinile imediat după operație. Am putut să fac absolut tot. Să mă spăl, să mănânc, tot am putut să fac. Am putut să-mi folosesc degetele. Eu m-am întors la muncă și fac absolut tot ce făceam și înainte, fără nicio problemă. Sunt clienți, eu sunt cosmetician, lucrez foarte mult cu mâinile și pe efort și unele cliente nu și-au dat seama că eu sunt operată. Că eu dorm ca bușteanu acum. M-ați făcut un om foarte fericit. Mă bucur că de multe ori plâng de bucurie. Nopțile de după operație, pentru că înainte era un coșmar, așa le descris. Dormite. Da. În sfârșit, dormite. Da. Am așa lacrimi de bucurie, de emoții. Deci nici n-am cum să explic lucrurile astea în cuvintele mele. Doar să-i mulțumesc domnului doctor și întregului echipaj. Pot să muncesc normal. Deci pot să muncesc normal. Mamă, mă bucur, doamna doctor, mă bucur că am reușit să nu mă doară, N-am simțit nimic, absolut nimic n-am simțit. Mi-au decurs foarte bine. Și după? Nici după nu m-a durut, deloc nu m-a durut, nici după operație, nici în timpul operației. Deci mesajul meu pentru toată lumea care suferă de sindrom de tunel carpian și deget în resort, să nu stea nicio secundă. Nu merită suferința. Eu dacă știam dinainte că este atât de ușor și că atât de repede mă pot recupera, deci n-aș fi stat. Dar cum am zis, eu am stat pentru că am zis că durerea la mine cel puțin vine de la coloană. Dar recomand tuturora să nu stea nici măcar o secundă. Să vie chiar fără nicio reținere, pentru că și să nu aștepte mult. Este diferență foarte mare între operația clasică și operația tip Mâncheș și cu totul altceva și fără nicio reținere. Deci chiar recomand din toată inima. După operație, a doua zi, nu au mai fost dureri deloc și să se gândească bine că la o zi după nu mai există durere. Da. Adică asta trebuie să vă gândiți că efectiv a dispărut. Cea mai mare bucurie a mea că pot să pun palmele față în față și pot să și aplaud. Aceste lucruri nu le puteam. Deci aceste două activități, să le zic, sau nu știu, poziții, mă bucură foarte mult. Aveam așa o suferință în privința aceasta. Să vină toată lumea, să rezolve problemele, să nu stea ca mine atâția ani, să nu de frică că eu știu ce, mai bine să vină de la început și atunci să rezolvă. Dacă aveam posibilitatea în 2021 să ajung la dumneavoastră, că deja vă urmăresc de foarte mult timp, dacă aveam posibilitatea să ajung la dumneavoastră, cred că acum eram în anul la cer foarte bine. Dragi prieteni de suferință, n-am cuvinte să spun, deci numai cine a trecut și sper să nu treacă și alții așa ca mine, că n-ar fi bine. Deci eu de-aia zic prieteni de suferință pentru că e foarte greu să nu-ți miști mâinile și dacă ai făcut o operație să suferi foarte mult. Deci aici nu se suferă, deci n-ai absolut nimic de suferit. Deci dacă la
la o lună și 2 zile sau cât avem din data de 11 și acum suntem în 17, adică și o săptămână ar veni. Pot să muncesc normal. Deci pot să muncesc normal.